Hei, dragă, lasă-mă! Mă dor tare mâinile. Taci, prințesă! Tăcuta! Ești mai frumoasă așa. Prietena mea este închisă iar și iar de către iubitul ei. O să umplu acest balon cu gaz și o să-l fac pe iubitul ei să leșine. Hei, șoricuță, ce miros urât e ăsta? Aceasta e șansa mea. O să-mi scot brățara, o să arunc mătură și așa o să iau placa de lemn pentru tăiat. Acum pun piciorul pe ea și ies de aici. Oh, nu! Sunt o mulțime de petarde pe jos. Nu pot să trec. Cum o să ies acum? Trebuie să fac ceva. Știu, aici este o pompă de aer pentru medicamente. O să o iau și o să elimin doar aerul dinăuntru și o să zbor afară. Oh, nu! S-a pornit alarma. Serios? Uite, prințesă, aici este pantoful tău preferat. Dacă îl vrei, trebuie să treci prin cele 3 provocări ale mele. Prima provocare, uită-te la acest balon în interiorul altui balon. Trebuie să spargi balonul din interior fără să spargi pe cel din exterior. E floare la ureche pentru mine. Doar uită-te ce fac. A doua provocare, dacă ai curaj, separă aceste legume și spune-mi care sunt. Bine, e foarte ușor. Dar acum, prieteni, gândiți-vă la asta. Pe o parte este banii, iar pe cealaltă sunt părinții tăi. Pe cine alegi?